Bună, berbec! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine, în ceea ce privește persoana aceasta care vine înspre tine în următoarea perioadă, care poate să vină pur și simplu doar din punct de vedere energetic, nu neapărat să vină fizic, să se deplaseze. Pentru că eu am tot încercat să spun acest lucru aici pe canal și unele persoane au răstălmăcit cuvintele mele. Să vină din punct de vedere energetic, ce înseamnă? Să se gândească la tine, să vedem ce simte pentru tine în această perioadă această persoană și da, poate să vină și în planul fizic, în planul acesta material, în carne și oase, să se arate la ușa ta. Însă nu este întotdeauna astfel. Și am decis să folosesc acest oracol, este Whispers of Love, la începutul citirii tale. Ce simte cu adevărat din acest oracol? Vreau să văd ce simte cu adevărat această persoană pentru tine. Ce simte? Ce sentimente are pentru tine? Te iubesc. Este cartea cu numărul 20 din acest oracol și spune te iubesc, iar acestea sunt cuvinte puternice. Avem aici acest înger cu o harpă, e ca și cum această persoană îți cântă și după cum observi și tu, această imagine este regăsită și pe spatele cărților, pe spatele tuturor cărților. Uite. Și la baza pachetului văd aici slow down. Această persoană simte nevoia de o pauză, de a pune oarecum piciorul pe frână pentru a, sau universul îi cere acestui om, îl ghidează înspre a pune ușor lucrurile pe pauză, nu neapărat conexiunea voastră, cât a încetini ușor felul în care se desfășoară lucrurile între voi. Pause and allow things to unfold. Pune o pauză și permite lucrurilor să se desfășoare și să vină de la sine. Ok. Hai să vedem atunci din tarot. Și să vedem gânduri, sentimente sau mai întâi sentimente, gânduri, intenții, felul în care se arată această persoană în direcția ta, ce simți tu, o provocare aici, un viitor apropiat între voi. Uite, a ieșit un 2 de cupe, doar că a ieșit în întors. Eu am să-l pun înapoi în pachet, nu am să iau în considerare această carte, însă 2-ul de cupe întors poate să vorbească despre o lipsă de armonie între voi, poate în unele cazuri și o separare. Văd și un 6 de monede aici la baza pachetului. 6 de monede este o carte a reciprocității, însă fiind acel 2 de cupe întors, e ceva ce se dezechilibrează aici. Hai să vedem. Voi extrage, bineînțeles, și sfatul pentru tine. De asemenea, în planul financiar vreau să văd cum ești tu în această perioadă. Și mai am și câteva oracole. Ok. Avem pachetul de cărți și avem 7 de spade la baza pachetului. Temperanța, prințesa sau pajul de spade și hierofantul, cartea arcana majoră cu numărul 5. Avem 2 arcane majore aici. Văd că aici îți este testată răbdarea. Poate că cineva caută informații sau cineva comunică aici într-un mod
Îmi venea să spun irresponsabil sau astfel îl percepi tu. E ceva aici ce se petrece într-un mod cu acest 7 de spade nesigur, cumva nu e la vedere. Și e în legătură cu o situație ce poate cere angajament în această situație sau acest hierofant poate să vorbească și despre a te conforma căii acesteia tradiționale de a face lucrurile. E ceva aici ce e în dezechilibru. Ok. În sentimentele acestei persoane avem regele de spade. Poate ai de a face cu un semn de aer. Văd însă un al doilea bărbat, o a doua energie masculină cu acest rege de cupe. În gândurile sale, în intenții, avem 7 de bâte. Poate vorbi și despre a proteja, însă poate vorbi și despre a se proteja această persoană în această situație. Luna este în felul în care se arată. E ca și cum această persoană a fost decepționată, ceva a întristat-o, ceva nu e cum trebuie aici. 2 de spade este în sentimentele tale pentru această persoană. Poate ai nevoie să iei o anumită decizie. 3 de bâte este provocarea. Poate reprezenta o așteptare. Pajul de cupe. Văd că lucrurile se îndreaptă totuși în viitorul apropiat. În sfatul pentru tine avem cavalerul de cupe. Poate ai de a face cu un semn de apă. Văd foarte multă apă aici. Pajul, cavalerul și regele de cupe și luna reprezintă tot apa. Poate ai de a face cu un semn de apă. În planul financiar avem magicianul, ceea ce ne vorbește despre faptul că tu ai toate resursele necesare pentru a manifesta, pentru a acționa în direcția a ceea ce tu îți dorești și poți să obții ceea ce îți dorești. E posibil să ai de a face cu un semn de aer, văd aici, apă foarte subliniat. Dacă este vorba despre un semn de apă, să știi că este o persoană care în momentul de față e foarte rece. În sentimentele sale, să ai un rege de spade în sentimente arată faptul că această persoană nu este dispusă foarte mult să intre în spațiul inimii. Este o carte a adevărului, dar și o carte de asemenea a integrității, a curajului, a exprimării în integritate, însă acest semn de aer în sentimente poate fi vorba despre, despre această energie care pune ușor lucrurile pe pauză aici. Temperanța se temperează. Se temperează și soarele reprezintă adevărul aici. E ca și cum această persoană ar avea să-ți spună câteva lucruri, doar că poți să ai de a face și cu un săgetător sau leu, sau o persoană cu astfel de marcaje, doar că se temperează. Pentru mine, regele de spade este și un foarte bun strateg. Cumva această persoană încearcă să își gestioneze sentimentele pe care ți le poartă, dar dintr-un spațiu mental, din spațiul minții. Și nu știu cât va reuși, depinde acum, pentru că noi nu prea reușim să gestionăm emoțiile noastre dintr-un spațiu al minții noastre. Mintea este un instrument. Nu suntem ceea ce suntem noi. Noi suntem sufletul nostru, nu?
Iar mintea și corpul nostru sunt instrumente de care ne putem folosi pentru a naviga pe aici prin lume. Și emoțiile, tărâmul acesta al emoțiilor vine ca un fel de val în corpul nostru. Emoțiile vin ca un fel de val, eu cel puțin așa am experimentat, ca un val în corpul nostru de emoții, tot soiul de trăiri care se ridică la suprafață și unele pot fi copleșitoare, ne ajută să fim în spațiul inimii, dar cred că mai mult ajută energia acestui rege de cupe, spre exemplu, pentru că o văd aici pe masă, în a ne gestiona emoțiile. Pentru că altfel putem să intrăm foarte mult în ego. Da, această persoană posibil se temperează din a-și exprima emoțiile, are ceva să îți transmită și văd că provocarea o reprezintă tocmai acest 3 de bâte și a venit aici asul de monede și hierofantul. Cineva așteaptă în această situație, așteaptă un nou început, așteaptă ca lucrurile să meargă înspre ceva cu angajament serios, iar această așteptare reprezintă provocarea în situația dată. Posibil să fie persoana ta, pentru că la tine văd acest 2 de spade, te afli în situația de a lua o anumită decizie. Și probabil această persoană așteaptă ca mult mai rapid să iei această decizie. Pentru tine e mai... Vom vedea, să ajungem aici la sentimentele tale. În felul în care se arată această persoană avem luna. Luna poate să vină cu tristețe, cu secret. Luna poate să reprezinte și umbra noastră. Și umbra cu toții o avem și în anumite momente chiar este necesar să intrăm în spațiul acesta pentru că atunci când noi lucrăm cu umbra noastră, noi găsim lucruri valoroase acolo. De ce luna? Luna, așa cum am spus, vine cu tristețe, poate ai de a face cu un semn de apă. Au venit 2 cărți. Regina de bâte, ești tu. Și acesta este pajul de monede. Pajul de monede și la baza pachetului îndrăgostiții. Această persoană așteaptă o decizie a ta. Te așteaptă pe tine cumva, așteaptă ca această oportunitate cu tine, această oportunitate de a comunica sau de nou început cu tine și mai văd aici faptul că această persoană e ușor nerăbdătoare. Nu știu, poate are foarte mult foc, iarăși, pe harta natală. E posibil și acest lucru. Am văzut acest card, temperanța. Încearcă să se tempereze, încearcă să parcă ar spune, nu, berbecul meu, adică tu, cu siguranță va lua decizia în favoarea acestei conexiuni, totul este bine, dar asta e cumva la suprafață, lucrurile acestea și le spune la suprafață pentru că în adâncime, în profunzime, această persoană e ușor speriată. Și de ce regele de cupe? De ce regele de cupe? 6 de bâte. 6 de bâte și 7 de bâte. Și îl avem și aici în intențiile sale. Își dorește victorie, își dorește reușită. În gândurile sale, regele de cupe este bărbatul îndrăgostit. Se gândește foarte mult la această, poate, ofertă de dragoste pe care o are pentru tine și pe care tu văd că o cam ții la distanță. De ce acest 2 de spade?
Aproape că pot să spun că îmi era dor să fac citiri. Atunci când mă aflu la masa de citit, cred că și vouă vi se întâmplă, în general pornirea e mai grea, cel puțin astfel e la mine. Oricum, nici nu știu de ce împărtășesc asta cu tine acum. Spun doar pentru că îmi simt așa energia de aici, de pe masă, și din dinamica cu această persoană a ta și îmi place. Îmi place tarotul. Uite, au venit mai multe cărți, nu am să le iau. Era și faetonul printre ele. Vreau doar o singură carte sau două pentru a clarifica acest 2 de spade. O decizie a ta, 5 de cupe. Tu ai fost dezamăgită de această persoană. Văd și împăratul. Împăratul te poate reprezenta pe tine. Văd abandon, sentimentul acela de abandon. Dar și dezamăgire cu acest 5 de cupe, 2 de spade și 5 de cupe. Ce simți tu cu adevărat pentru această persoană aici? 5 de bâte, un alt 5. E ca și cum și 8 de spade. Ești foarte mult în gândurile tale, poate chiar și temător, tensionată în privința acestei legături. Dezamăgită, nu știi care este decizia potrivită aici. Dă-ți voie să intri în corpul tău și pentru asta te ajută scanarea corporală. Pur și simplu îți închipui atunci când ești înainte de a dormi, îți închipui și îți pui intenția de a-ți relaxa fiecare mușchi al corpului, începând, spre exemplu, cu degetele de la picioare. Fiecare mușchi al corpului tău, pentru că asta înseamnă scanare corporală și astfel te mai destinzi, nu dai atât de multă atenție gândurilor care sunt ca norii pe cer. Uneori pot fi mai întunecați norii de pe cerul nostru, nu? De ce 7 de bâte în intențiile acestei persoane? Eu am sentimentul că acest 7 de bâte vorbește foarte mult. Uite, încă nu am întors cartea, dar cred că vorbește foarte mult despre faptul că această persoană își mai dorește o șansă aici. Nu știu, am sentimentul că această persoană poate să vină și ușor agresiv în sensul că vrea să iei o anumită decizie în favoarea acestei conexiuni și cu acest 7 de bâte, da, agresivitate. Am simțit acest lucru. Și avem cavalerul de spade, este acesta, care uneori poate fi și agresiv în felul în care comunică, bineînțeles, sper că nu se ajunge la agresivitate fizică, dar în felul în care comunică această persoană poate să vină și cu așa ceva. Și asta pentru că își dorește foarte mult acest nou început, care parcă este tărăgănat din partea ta, simt să spun. Tu ești în această și ai motivele tale, bineînțeles, ceva te-a dezamăgit, ceva poate te face să blochezi această persoană, să o îndepărtezi de tine sau tu să te îndepărtezi de ea. Și văd pajul de cupe în viitorul apropiat. Acest paj de cupe vorbește despre uneori despre iertare, despre cineva își poate cere iertare, poate reprezenta zodia Pești în mod specific, sau un semn de apă, un copil, o oportunitate, dar și un admirator, o oportunitate de a comunica, dar și un admirator, 5 de spade totuși. Și 9 de bâte. Cinciul acesta de spade în contextul de față îmi vorbește despre dorința asta de a
de a te face pe tine să iei această decizie în favoarea acestei conexiuni, în favoarea acestui angajament. Pentru că la această persoană văd această așteptare și ea în provocare, cumva își pierde răbdarea aici. Sfatul pentru tine este pajul, cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe vine cu ofertă de dragoste și lumea. Ok, hai să vedem. Și regina de spade. Mai dăm-mi o carte aici. Care e sfatul pentru berbec? 7 de cupe. Și pajul de spade. De ce lumea? Poate că este și ceva toxic aici. Și am văzut diavolul când am deschis pachetul și am întrebat de ce lumea. Cumva tu ai încheiat un anume capitol cu această persoană și e posibil să îți fii pierdut încrederea în această conexiune, dar să știi că universul te îndeamnă să îți recapeți claritatea, să cercetezi lucrurile și să vezi încotro se pot îndrepta și poate chiar să dai o șansă aici. Pentru că da, să dai o șansă comunicării. Deci să te deschizi, dar într-un mod ușor, treptat. De ce în planul financiar avem acest magician? Magicianul, bineînțeles, vine cu extrem de multe resurse, cu toate resursele necesare de altfel pentru a manifesta, pentru a materializa și doiul de bâte. Doiul de bâte vorbește despre o anticipare aici. Cred că, da, uite, și magicianul din nou. Anticipezi ceva anume, îți faci un anume plan, încerci să vezi, ai o anumită idee și universul te anunță de faptul că tu ai și resursele pentru a o manifesta. Grijă la manipulare totuși și grijă la faptul că e posibil. Tu ai primit o anumită idee, poate prin, bineînțeles, de fapt, prin chakra coroană, chakra prin care noi ne primim inspirația și această idee, dacă o ratezi, poate duce la ceva toxic. Nu știu. Poate nu rezonează cu fiecare dintre voi, însă aici văd faptul că universul îți transmite că tu ai toate resursele, ai toate instrumentele pentru a reuși, pentru ceea ce tu îți dorești, ca și cum ai primit acea idee și anticipezi manifestarea ei, te gândești la cum ar fi dacă s-ar manifesta în planul concret. Și universul îți cam dă undă verde aici. Vreau să văd acum. Scuze. Voiam să extrag și un mesaj pentru... Dar nu mai extrag. Să extrag, nu, pentru că suntem deja la 23 de minute. Poate în citirea următoare. Sunt deja... ți-am răpit ceva timp în plus. Te-am ținut aici alături de mine și sper eu cu folos. Fulfillment, împlinire. Tu nu ai nevoie de aprobarea nimănui pentru a urma și a-ți împlini scopul tău. E ceva ce ține de acest magician. Îmbrățișează călătoria ta unică și ai încredere că duce înspre locul în care tu ai nevoie să te îndrepți. Împlinire. Ok. Frumos mesaj.
Îmbrățișează calea ta unică, chemarea pe care tu o ai. Poate te simți chemat să acționezi într-un anume fel. Îmbrățișează acest lucru și ai încredere că te va aduce acolo unde trebuie să fii. Deci până la urmă până și această decizie pe care tu întârzii să o iei, să știi că e cu un rost. Da, această persoană te iubește și ușor o văd punând presiune asupra ta pentru a lua o anumită decizie. Nu te grăbi însă, aș spune eu, aș adăuga eu. Nu te grăbi. Cam atât pentru această citire, dragilor. Sper că rezonează și sper că vă este de folos. Dacă rezonează, bineînțeles, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere, un feedback al tău. Eu îți mulțumesc și toate bune!